ce spune și în titlu, colecție nouă. Am câteva produse, așa că o să încerc și zic asta de fiecare dată, dar nu știu dacă o să reușesc, adică o să încerc să fiu cât mai rapid, să nu lungim prea mult. Blue Corsair de la Hestia. Producție 2018. Și ele arată așa. Nu știu de ce este blue. Ideea e că are scris pe ele. Pușcă o singură dată. Sunt 100 de bucăți. Nu știu dacă are, o să facem un video să le testăm separat. Dar o să vedem. Bun. Mai departe. Pyrox de la Pyromex PXO 203. Ideea e că nu prea găsesc noutăți la petarde să colecționez și am început să colecționez și chestii de genul candele romane și multe altele. Este o baterie de candele romană, evident calitate. Așa. Mai departe. În colecțiile anterioare ați văzut foc bengalez roșu, verde, albastru. Ultima dată am zis că trebuie să iau și galben. Am luat și galben. Am găsit la un magazin puțin necăjit așa. Dar o să păstrez așa. În caz că o să găsesc undeva care să arate mai ca lumea, o să cumpăr alta pentru colecție. Bun. Mai departe. Uzi și Carbon de la Cometa. Asta ar avea foc, adică flamă roșie, bubuitură și whistling, adică un fel de șuierătură. Iar Carbon are 3 petarde diferite cu flamă roșie, verde și galben, la fel tot așa, și fluieră, cel puțin așa ar trebui. Ambele sunt clasa F3, gramaj, fabricație 2018, 24 de grame pe cutie, la fel și aici, 12 bucăți. Mai departe. Într-o colecție foarte veche am mai avut eu așa ceva, adică așa ceva, produsul respectiv, doar că erau ceva mai vechi. Powder Cracking, le-am cumpărat ca să le testez, pentru că au și cracking și bubuie, cod TXP384, puteți căuta pe YouTube. Astea sunt producție 2018. Deci că 70 de grame pe cutie sunt 20 bucăți, 3,5 grame pe bucată. O să fac un video să vedem ce poate față de alea vechi. Alea vechi îmi plăceau foarte mult. De aceea am zis că le cumpăr să văd dacă a păstrat calitatea. Mai departe, P1000 de la Maxim. Astea sunt producție 2017, categoria F3, sunt petarde, nu sunt emițătoare de sunet, evident. Vârsta minimă, aici zice, unde zice? Nu zice 18 ani, dar asta în Polonia. Alte locuri este 21, vârsta minimă la categoria F3. Și zic asta de fiecare dată pentru că poate mai învățați și voi ceva, unii dintre voi. Așa. Mai departe. Am un set de UFO de la Tropic TR
9901, 5 bucăți de albinuțe, fluturaș. Nu știu, o să facem un video poate cu mai multe în comparație cu mai multe albinuțe, pentru că nu are rost să fac test doar la un singur produs. Habar n-am, nu știu, o să văd. Să cumpăr și altele de la alte firme și o să comparăm. Producție 2017, din ce văd eu din cod, categoria clasa F2. Avem și limba română, pentru că este tropic. Tropicul face și produse cu instrucțiuni în limba română. Așa. Mai departe am un set de vulcani de la Gheorghe. Astea sunt producție 2019 și deși arată destul de urât, dar toate arătau așa. Nu avem cum să arate mai bine. Nu știu, au bățit ceva, sunt ținute în pușca, dar cu astea cu siguranță o să fac un video separat, pentru că, după cum vedeți, sunt 10 efecte diferite. Deci 10 vulcani cu 10 efecte diferite și o să testăm, o să fac un video cu ele separat. Bun, mai departe. Am aici niște steluțe de la Classic. Am mai făcut un test pe canal cu steluțe de brad interesante, acele neon sau alea care ard și se întorc. Astea sunt crackling, adică au și un efect de crackling. Acum, cât de tare o să fie acel efect de crackling, de pocnitură, o să vedem. Categoria F2, cod VP40P, în caz că vreți să căutați pe YouTube să vedeți cum face. Așa, mai departe. O chestie mai rară, ce nu prea mai întâlnești. Candele romane cu 55 de focuri. 55 de focuri. 55 shots. Sunt 6 bucăți în set. Avem și un cod T6244. Astea sunt producție 2019. Deci Gheorghe mai face așa ceva. La alte firme unde se mai găsesc sunt scumpe și nu știu de ce. În fine, mai departe, Saturn Missile, 100 de focuri de la Tropic. Asta am cumpărat-o strict pentru colecție. Baterii nu prea colecționez, pentru că vă dați seama, nu prea am unde să țin atâtea chestii, ocupă mult loc, dar baterii de genul cu șuierătură am început să iau de la mai multe firme să colecționez. Așa. Mai departe. Mitralieră cu 500 de focuri de la Classic. Logo-ul nou de la Classic. Mulți probabil știți, cunoașteți produsul. N-are o să vă prezint. Așa. Elbrus Vulcan de la Cometa, ci că no smoke, adică nu are fum. Interesant, asta să o testăm. Și avem și un gramaj, oare 10 grame. Deci 10 grame pe produs. Este clar sau așa ar trebui să fie F2. Da, colecționez și vulcani, dar nu cutie întreagă. Păstrez doar o singură bucată. Și da, este F2. Avem și limba română, evident. Dacă este Cometa, o să 6 bucăți, o să o testăm, probabil. Bun. Mai departe. Ați văzut pe canal testul cu TP2, da?
verificarea de gramaj, deci astea sunt super mișto. Își merită banii, din punctul meu de vedere. Și erau ce an de fabricație erau, nu mai țin minte. Filmez multe chestii și nu mai țin minte, în fine, nu mai contează, 2018. Iar astea sunt tot TP2, da? Tot TP2, doar că sunt petarde, astea sunt emițătoarele de sunet, sunt P1, astea sunt F3. Iar aici avem TP2 și KLE 0200. Este codul pentru că importator Chile, deci codul de la Chile Fireworks, deci cei de la Chile au așa KLE codurile și avem decât doar 19 grame per cutie, adică nici măcar 1 gram pe bucată. Bine, astea sunt producție 2017, se vede aici. Sunt ceva mai vechi, dar le-am cumpărat pentru colecție, nu pentru test, n-are rost să testăm, dar pentru colecție așa, comparativ să vedem evoluția. Bun. Mai departe avem așa stroboscope de la Surex de 60 de secunde și de 90 de secunde. Numai puțin. Așa, deci 60 de secunde. Și aici avem cele de 90 de secunde. Arată la fel. Bine, ce este interesant este treaba asta, da? Ultrashock-ul care nu mai există. 60 de secunde, 90 de secunde. Să vedem la 60 de secunde, avem aici cod CS 1125A CS 1125A, da. La fel și aici CS 1125A 90 115A 90 de secunde. Bun. Aici și vedem treaba asta. Producătorul Surex aici. Se vede? Import de la probabil de la înseamnă pentru Ultrashock. Dar este produs de Surex, adică, mă rog, sub licența Surex. Să vedem și aici aceeași chestie. Pingxiang, Kinastar, Kini de la Surex firma, bla bla bla. Pingxiang, aceeași chestie, da? Deci cei de la Ultrashock au apelat la cei de la Surex ca să le facă acest produs. Din păcate Ultrashock-ul nu mai există. Acel Ultrashock care există este un site fake, vă ia banii și cam atât. Am video pe canal despre treaba asta, dacă sunteți curioși și vreți să vedeți. Dacă tot suntem la Ultrashock, am aici pentru colecție, nu cred că o să o folosesc vreodată, sau cine știe, dacă mă duc și eu la un match. Ultrashock și este o torță de calitate Helios, da, Official Distribution Thomas Lipiec, da, Polonia și manufactură, adică produs în Italia. Și ceea ce este interesant este treaba asta. Este o torță telescopică, da?
ca să nu te arzi la mână. Și declanșare prin acea ață, tragi ață și se aprinde. Deci o torță telescopică ca să nu te arzi. Dar ți-o așa, cade pe mână. Dacă e telescopică, e safe. Bun. Mai departe. Avem așa. Hestia, deci chestii de la Hestia când găsesc, când nebunesc, mă rog, în ghilimele, când nebunesc, deci îmi plac foarte mult. Probabil din cauza că pe vremuri Piccolo Hestia era favoritul meu. Achtung XX, mă scuzați, H7002. Astea sunt producție 2019, bine, nu au nu știu ce gramaj, 0,52, dar pentru colecție avem și XL, H7003, 7,44 de grame pe tot, adică pe 12 bucăți, și Achtung XXL, H7004, 9,84 de grame per total, 0,82 pe bucată. Deci pentru colecția astea nu puteau să lipsească. Arată super, super mișto. Bun. Mai departe am o fumigenă super, mega șmecheră, tare. Din punctul meu de vedere, este un produs destul de ok din ce am văzut eu pe YouTube. 230 de grame are încărcătură, cod clasă, categorie P1, da? Deci P1, adică se poate folosi și în România, dar nu pentru divertisment. GFS liniuță 2. Exact ce vă ziceam în colecția sau nu în colecție, în video anterior cu fumigena de la Ultra Shop GFS2, da? Vă spuneam că are și Iorghe. Și uitați că am găsit să cumpăr și o fumigenă de la Iorghe. Aceeași cod ca și cea de la Ultra Shop, doar că era mult mai mică. Cu nu știu, o să testăm probabil această fumigenă, pentru că este ceva wow, nu o să țin în colecție, sau dacă o să mai iau altă în colecție. Dar vedem, nu știu. Nu știu, pentru că e și scump. Scump. Așa. Mai am aici un set de candele romane. 10 focuri, 3 bucăți în set. Astea sunt de la Triplex, TXC446. Am început să colecționez și candele romane, cum vă spuneam și mai devreme. Nu prea mai găsesc să cumpăr petarde noi. Și atunci cumpăr și chestii. 2 din astea o să le folosesc. Una păstrez. La fel și aici, de la Cometa, sunt cu 25 de focuri, 12 bucăți. La fel și aici, una păstrez, nu știu, restul le folosesc. Așa, să trecem la categoria mai serioasă de candele romane, de 20 de mm. Hammer, da, Gao, 5 focuri, 5 lovituri, au acel efect de titanium salut, adică doar bubuie și are un efect de titanium, 60 de grame, adică 30 de grame per bucată. Nu știu, o să testăm probabil într-un video, habar n-am, nu știu că nu am timp, cum vă spuneam de mai multe ori, nu prea am timp și încerc să filmez chestii de astea de interior, în fine, 5 focuri, X-Black 30 de mm, Saturn, X-Black Saturn, tot de la Gao, are 30 de mm față de 20 de mm.
mai departe. Mergem mai departe. Și avem așa. Screenshot small. Produs nou de la Funke. Producție 2019. 67 de grame, sunt 10 bucăți în cutie. 10 bucăți de single shot-uri. 6,7 grame pe bucată. Aici avem scrisul, dar din punctul meu de vedere puteau să pună această figurină și pe acele tuburi. Arăta mult mai mișto, dar și așa, cred că și efectul o să fie destul de ok. O să apară și pe canal, probabil, la un moment dat și testul. Și dacă tot suntem la Scream, am așa Scream VS de la Funke. Este un produs P1, da? Clasă categoria P1, rațe pistolove, adică este un fel de proiectil pentru pistol. Asta este produs în Italia, deci și Funke produce în Italia, adică caută firme care să-i facă produse în Italia, nu doar în China. Ele arată cam așa. Căutați pe YouTube Scream VS și o să găsiți 4,3 grame pe bucată. Acum, cei care, nu știu, practicați Airsoft sau știți, vă aveți cu armele, cu probabil un pistol cu aer comprimat, o să am nevoie la treaba asta. Și să-mi spuneți exact ce anume, adică puii mei. Ce am văzut eu pe YouTube sunt niște pistoale cu aer comprimat și în capăt are și o chestie, un adaptor care se bage chestiile astea. Dar nu știu cum stă treaba cu legile din România. Bine, este P1, da? Pot să spar eu păsări cu treaba asta pe câmp, de exemplu. Dar ca să-mi cumpăr un pistol de Airsoft, am nevoie doar de buletin sau o autorizație specială. N-am căutat încă să văd legea din România, dar o să o fac probabil, pentru că altfel trebuie să-i pun eu un fitil, să o arunc, să bubuie la sol, e nasol, nu arată ceea ce trebuie să fie și atunci am zis să văd cum e cu acel pistol, dar dacă știți voi să mă lămuriți, vă rog, să-mi lăsați un comentariu cu treaba asta. Bun, și dacă tot suntem la Scream, mai am aici un set de rachete Scream Rocket 2, Free Stage. 3 stage, adică șuieră de 3 ori după care bubuie. Deci urlă de 3 ori, sunt doar 4 bucăți în cutie, în set. Producție 2016. Avem și gramaj 56,8 grame per total. Cod FRS23S. Dar găsiți pe YouTube. Scream Rocket 2. Free Stage. O să fie interesant oricum. Cred că o să fie mișto treaba asta. Mai departe. Mai am câteva chestii doar și am terminat. Oricum cred că s-a lungit destul de mult. Am un set de Gigant GA005 de la Iorghe. Și am așa 5 rachete. Color Stars, Multicolor Stars. Aici probabil sunt la fel, astea iarăși, nu știu. Când o să testăm noi rachetele, o să vedem. N-are rost să desfac acum pachetul. Avem aici Yellow Mouse, astea le știu de când eram eu mic. Sunt niște titireze Juki, sunt niște titireze 10 bucăți în cutie, niște titireze ce se învârt. Aici avem un Vulcan GZ65, un Vulcan, așa, un rotitor care are în mijloc se pune un cui
se pune pe o suprafață destul de dreaptă ca să se poate învârti și treaba asta se învârte, se rotește și face un efect super mișto. Crazy Frog, GZ6, asta cel mai probabil este chestia aia verde, un fel de hârtie legată și cum mai pușcă așa cât un pic, mai și sare. De aceea este Crazy Frog. Pirat, asta o am deja. Pirat o am, astea nu am, GZ5, cred că GZ4 și GZ3 am în colecție, în fine. Și mai am aici lateral câte o candelă romană, că două. Dar asta este. Mai departe, o chestie de la Classic. Rocket 50G, adică 50 de grame, categoria F3. Bine, dacă ne uităm aici la gramaj, scrie 5000 de grame. Ce este interesant la racheta asta și de aceea le-am și cumpărat, de obicei rachetele au acest capac doar de design, da? Doar de așa, ca să arate rachetă. Pentru că în interior are decât acest lift, da, partea care duce sus racheta și în continuare tot așa are un tub care are compoziția și explodează. Nu știu dacă se aude. Hai să vedem asta la altă. Cred că se aude. Racheta asta are direct aici în interior compoziția și nu se dă jos treaba asta, să vedem. Nu pot da, că atunci curge peste tot. Ideea e că asta este umplut aici cu ceea ce trebuie. Deci Rocket 50G de la Classic. Nu au fost nici scumpe, nici ieftine, dar cum v-ați putut obișnui, nu prea vorbesc eu despre prețuri. Hai totuși să vedem aici. Da, carcasă de plastic, fitil, subțire, dar calitativ la prima vedere. O să vedem, o să testăm la un moment dat și o să vedem atunci. Bun. O penultimă chestie. Asta este strict pentru colecție. Era ultima bucată la magazin, e și rupt, avea etichetă cu prețul, dar puii mei au zis că nu știu dacă mai primesc și am zis să o cumpăr, pentru că trebuie să am și de la Ultrashop, dacă tot au dispărut, trebuie să am și o baterie de la ei în colecție. 16 focuri, 20 de mm, efect titanium salut, dar pe mine momentan nu mă interesează efectul. Avem și un gramaj aici, 104 grame. Am cumpărat-o strict pentru colecție, să am în colecție, ca și amintire că a existat cândva acest Ultrashop. Iar ultima chestie, mă rog, nouă, apărută pe piață, sunt aceste Blitz Rooms. Blitz Rooms, adică, puii mei, un efect de blitz, sunt emițătoare de sunet, da? Emitter cu clasa P1, categoria P1, FB3G este codul, doar că este producție 2017, da? Deci cei din China l-au produs în 2017 și abia acum recent a apărut pe piața din Europa, pe piața din Polonia, Cehia, unde se mai comercializează, Germania. Ce nu v-am spus este gramajul, nu? 80 de grame per cutie, adică 4 grame per bucată. Și, bine, este funke,
dar este de la acest Iskra Line, linia de producție Iskra. Probabil de aceea a apărut așa târziu. Ei au făcut o grămadă de produse și a durat până să le certifice, să le introducă pe piață, dar și așa, 2 ani de zile, sau deja al 3-lea dacă suntem în 2020, deci mult auriu. Cum fitilul, nu mi se pare, nu știu ce, o să vedem la test, verificăm eventual și gramajul și o să vedem testul. Am lăsat-o ultima pentru că este o chestie nouă, apărută, cum sunt și cele de la Iskra, adică Iskra Line, producția de Iskra, sunt noi. Bun, haideți că n-am reușit să fac clipul acest foarte scurt, dar nu pot să nu zic câte una altă despre produse. Bun, ne auzim data viitoare, nu știu, cu un test, o verificare de gramaj, cu orice, nu știu, ce reușesc, ce apuc să filmez, să editez, habar n-am. Bun, vă mulțumesc că mă urmăriți, da, port mânuși ca să nu mă fac cu praf, dacă nu v-ați dat seama de la început, vă zic acum, pentru cei care mai ați rămas până la sfârșit, da. Unele produse se scurge praful, mă fac cu praf, mă nervează. Și atunci iau asta de zugrav, de serviciu, da? Că sunt zugrave, dacă nu știați. Bun, să ne auzim cu bine data viitoare. Vă mulțumesc încă o dată, vă salut, multă baftă tuturor, toate cele bune, pa, pa!